Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Fraza zilei de astăzi este următoare. Limitele personale au rolul de a te proteja. Nu renunța la ele doar pentru că alții se simt deranjați de efectul lor. Acum, depinde de fiecare dintre voi ce înțelegeți din această frază. De această dată, această etalare este doar cu o singură variantă de răspuns și să vedem, uite, haideți să vedem de această dată ce mai face persoana la care voi vă gândiți. Să vedem ce mai face, să vedem poate se reîntoarce la voi, poate nu se reîntoarce, sau se gândește la voi, sau nu se gândește la voi, da? Deci putem vedea exact ce se întâmplă de fapt. Îmi atrage atenția numele de Lucia, mai mi-atrage atenția Nada, Nava, ceva de genul. Și eu cred că aici multe dintre voi, sau mulți dintre voi, vă gândiți dacă cumva mai puteți fi împreună cu această persoană și chiar și dacă puteți fi chiar fericiți. Cu toate că, pentru o parte dintre voi, despărțirea a avut loc din cauza unei situații de trio. Bun, dar haideți să trecem să vedem ce vor să ne spună cărțile, de fapt, în legătură cu persoana la care voi v-ați gândit. Hai să vedem. Păi, în primul rând, ne trage atenția faptul că vorbim despre o persoană cornută, în special berbec, dar asta nu înseamnă că nu poate să fie și Capricorn. Este, din punctul meu de vedere, o persoană care se poartă destul de rece cu voi, o persoană care este destul de distantă față de voi, dar în aceeași măsură această persoană este o persoană care vrea să-și demonstreze autoritatea. Bineînțeles că vouă acest lucru nu prea vă place, nu prea vă convine și este normal, dar nici nu știți cum să procedeți, dați pe mai departe. Ceea ce mi atrage atenția este că, totuși, această persoană își dorește să comunice cu voi, își dorește să existe o oarecare comunicare. Să știți că această persoană, indiferent dacă comunicați, nu comunicați și așa mai departe, vă urmărește destul de insistent pe rețelele de socializare și nu ar fi nimic exclus dacă cumva aveți prieteni comuni, chiar să se intereseze la cineva despre voi. De ce spun acest lucru? Pentru că avem acest soare, această sursă de comunicare. Avem această sursă, este cineva din anturajul vostru foarte apropiat, care îi dă informațiile necesare. Când mă refer la cineva foarte apropiat, mă refer la faptul că poate să fie cineva inclusiv din casa voastră, sau poate să fie un membru al familiei sau o prietenă foarte bună sau un prieten foarte bun care vine la voi în casă și culege informații și mai apoi îi le dă acestei persoane. Și voi să nu înțelegeți poate de unde această persoană știe atât de multe lucruri despre voi, de unde știe că, nu știu, voi urmează să vă întâlniți cu cineva sau că aveți o anumită idee și așa mai departe. Ei, de la persoana respectivă știe. N-ar fi nimic exclus aici ca, ce să vezi, tocmai această persoană care îi dă informații să fie persoană Capricorn sau berbec, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Dar hai să mergem mai departe să vedem ce ne spun cărțile în legătură cu această persoană la care v-ați gândit. Păi, în primul rând, văd că această persoană
vrea să vă arate vouă și vrea să vă demonstreze, în cazul în care v-ați separat, că este bine fără voi, că petrece, că lucru care de această dată are stabilitate, că lucrurile merg într-o direcție pozitivă. Dar ce să vezi, lucrurile nu sunt chiar atât de pozitive. De ce spun acest lucru? Pentru că această persoană, uitați, vedeți acest rege cum este? Este pe o bucățică de ciment care, sau pe o plută, să zicem, da, care este deasupra apei, în mijlocul oceanului și nu știe dacă va ajunge vreodată la țărm sau rămâne în mijlocul oceanului și poate, ce să vezi, acolo se neacă, da? Deci, pentru că stă nemișcat. În momentul în care se mișcă, această plută, bineînțeles că se clatină și poate să cadă și să se înnece. Și atunci trebuie să stea liniștit, da? Așa este și această persoană. Nu e că se simte tocmai confortabil. Pe lângă asta, se simte destul de blocată în situația pe care o are în acest moment și nu știe cum să iasă din această situație. Bineînțeles că până la urmă trebuie să ia niște hotărâri și niște decizii destul de clare, niște decizii destul de... Nu doar că sunt decizii clare, dar sunt niște decizii care, dacă spune în acest moment te vreau pe tine, păi trebuie să meargă cu acel te vreau pe tine până la capăt. Dacă îți spune nu te mai vreau niciodată în viața mea, păi trebuie să meargă cu acel nu te mai vreau în viața mea pentru totdeauna. Mai este acea perioadă sau acel timp în care să spună astăzi e albă, mâine e neagră. Nu, deci deciziile pe care le ia în acest moment sunt decizii pe termen lung. Acum, dacă ia decizii bune sau decizii mai puțin bune, asta rămâne de văzut. Pentru că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, adică nu în toate cazurile deciziile sunt la fel sau nu în toate cazurile deciziile sunt pozitive. Hai să vedem, dar foarte curând această persoană vă comunică decizia pe care o ia. Deci aceste persoane, fără voi, nu îi merge bine absolut deloc, pierde foarte mulți bani, se simte mai sărac și din punct de vedere financiar, dar și din punct de vedere sufletesc, se simte mai împovărat de griji și n-ar fi nimic exclus dacă ar avea inclusiv niște probleme cu legea, în sensul că despărțirea de voi pentru această persoană nu a fost o despărțire oarecare, chiar dacă această persoană nu a vrut să arate acest lucru. Chiar dacă spune, vai ce fericit sunt, vai ce bine îmi este fără tine și așa mai departe. Nu, lucrurile nu sunt așa, sunt exact pe dos. Acestei persoane nu îi este bine fără voi. N-ar fi nimic exclus aici ca această persoană să aibă în acest moment poate chiar piciorul fracturat sau rupt sau poate să aibă o durere destul de profundă la un picior și n-ar fi nimic exclus să fie chiar piciorul drept. Dar, așa cum am spus, nu în toate cazurile este la fel. Hai să vedem decizia pe care o va lua această persoană. Încă se gândește la decizie, nu a luat. Poate că voi, de fapt, știți ce decizie trebuie să ia această persoană, dar decizia este de reîntoarcere, pentru că această carte mi-a ieșit întoarsă și da, este decizia ei a lui este de a se reîntoarce la voi. Aici se poate întâmpla ca voi care ascultați acest videoclip să fiți poate bărbați și să vă gândiți dacă totuși femeia respectivă își dorește să se reîntoarcă la voi. Iar răspunsul este da, își dorește să se reîntoarcă la voi și decizia va fi aceea de a se reîntoarce la voi. Hai să vedem cum va fi această reîntoarcere
Păi această reîntoarcere nu va fi într-un moment prea drăguț, este într-un moment în care voi deja vă simțiți epuizați, vă simțiți plini de griji și considerați că nu mai aveți nici o speranță. Deci în momentul în care veți începe să vă luați gândul de la această persoană, abia atunci această persoană se reîntoarce la voi. Hai să vedem dacă această persoană are sentimente pentru voi. Nu pot să zic aici că această persoană nu are sentimente pentru voi, dar este o persoană destul de schimbătoare, iar voi cumva parcă nu mai credeți în sentimentele acestei persoane, parcă nu mai credeți în cuvintele acestei persoane, pentru că v-a mințit foarte mult și v-a ascuns foarte multe lucruri pe care voi le-ați descoperit la un moment dat. Și acum parcă, clar, nu mai aveți suficientă încredere că această persoană se poate reîntoarce, că această persoană își vede de treaba sa și așa mai departe. Hai să vedem totuși ce veți face voi în momentul în care, dar da, sentimente pentru voi această persoană are, cu toate că vouă vi se pare că sentimentele acestei persoane sunt destul de schimbătoare în funcție de cum bate vântul. Dar nu este problema de faptul că sentimentele sunt schimbătoare, cât de faptul că această persoană este destul de duală. Este o persoană care acum râde, acum plânge, acum spune te iubesc, acum spune te urăsc. Da? Deci nu are o personalitate clară. Însă, pentru voi, întoarcerea acestei persoane prezintă destul de multă instabilitate. Ceea ce spuneam, faptul că nu mai aveți încredere în această persoană, e clar că nu aveți cum să aveți o situație prea bună, dar pe undeva v-ați și dori să primiți înapoi această persoană, pe undeva vă gândiți, băi, dacă vine înapoi, se repetă situația, ce fac? Aici este foarte bine să vă gândiți destul de serios ce vreți. Vreți ca această persoană totuși să se reîntoarcă sau să nu se reîntoarcă? Pentru că, din câte văd aici, decizia este doar la voi. Decizia stă în mâinile voastre. Aici n-aș putea să spun se întâmplă așa sau se întâmplă așa. Pentru că, așa cum am spus, voi sunteți mii de persoane, situația este, etalarea este una generală și n-aș putea să spun, da, se întâmplă asta sau asta clar. Dacă ar fi o etalare personală, atunci lucrurile ar sta cu totul diferit. Dar la etalări generale nu putem spune exact se întâmplă așa sau așa, pentru că ar fi o minciună, pentru că nu pentru toată lumea finalul poveștii este unul fericit sau nu pentru toată lumea este mai puțin fericit. Da? Este împărțit și nu avem cum să știm la cine e pozitiv și la cine nu. Bun, dar în mare parte este bine să țineți cont de ceea ce vă sfătuiesc cărțile și să luați decizia cea mai bună pentru voi. Pentru că, până la urmă, decizia stă în mâinile voastre. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!